Ai fost vreodată victima social engineering-ului? Da. Cu ce poți să ne povestești? Da, la un dat mă jucam Metin 2 și am avut unul care să dea drept una și m-a cam făcut de bani. Păi și cum s-a întâmplat? A fost destul de simplu. Am crezut că e fată, avea un cont de femeie, chestii de genul și a tot început să-mi ceară iteme, chestii de genul care au fost chestii simple, după care a tot în realitate, bă, vreau și niște bani ca să-și facă de-alea, să de-alea, până ce mai târziu am aflat de la cineva că nu era fată. Și ai pierdut mulți bani sau? Bă, pe vremea erau mulți, având în vedere că eu nu aveam bani. Din păcate, în zilele noastre se întâmplă foarte des chestia asta, să se fure conturi, să se dea drept alte persoane, oamenii respectivi și copiii sunt expuși la chestia asta. Câți ani aveai când s-a întâmplat asta? Tot copil, 12 ani pe acolo. Și erau banii părinților tăi, bănesc. Normal, da? Și nu te-a certat mai cât după? Certa, bătut, detalii, nu intrăm acolo, nu-i nevoie. Și uite, îți recomand, dacă vrei să afli mai multe detalii despre tot ce înseamnă cyberbullying și cum să te protejezi de parole furate, conturi furate, tot felul de schemuri și lucruri de genul ăsta, poți să intri la băieții de la cyberskill.ro. Acolo ai un site unde sunt diferite cursuri gratuite care te învață tot felul de lucruri de tot ce înseamnă domeniul ăsta. Oh, bun. Și ai de el? Nu, n-am auzit de el, dar e util, având în vedere că fratele meu are 12 ani, cred că e la fel de fraier ca mine. E o chestie utilă. Deci la fix dacă se joacă și el Metin 2, poți să-i zici să intre pe site și să vadă despre ce vorbește. Se joacă el altele, dar oricum tot acolo duce ideea, îl cred în stare.